Am dus la resurse umane, hai să-ți arătăm unde stai. Și m-am dus, hai să te cazezi. M-a băgat într-o cameră cu un anume domn Williams, un scoțian, parcă. Ceva de genul ăsta. Avea la niște unghi la picioare atâta, cu 2 numere mai mari. Pot să zic fără că nu se uită. Nu se uită. Sigur nu se uită. Pe mine aia m-a șocat când l-am intrat și l-am văzut desculț așa și arată unghia. Zic, mamă, ăsta n-am auzit, bă, de unghie. Și acolo m-am dus, după aia am început să lucrez de noapte, că nu vorbeam germana. După o lună, 2 de noapte au încercat să mă mute pe perioada de zi, dar eu nu vroiam, că luam sport de noapte acolo și mai legam niște ture, mai făceam niște de-alea și m-au trecut 1 an jumate cât ai clipi. Am luat 650 de mărci salariu. Eu când am văzut atâția bani am zis că au greșit ăia. Zic, Cam 4 luni în România. Zic, Doamne, ce dă bani! Timp în care am fost acasă de vreo 18 ori, că vreau să mă duc la fată, că na, pe partea îi făceam, pe partea alte cheltuiam banii, adică mult nu s-a pus, că da, na, era primul copil, eram disperat și când mă duceam acasă, mă duceam cu Pampers și cu alea, că nu se găseau la noi Pampers. Pampers era de poezie, nu?